Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Astăzi, pentru, cred prima dată, voi încalca, ca să zic așa, o regulă care cred că am respectat până acum, în sensul că voi citi un text din Estera care este într-un capitol la care nu am ajuns încă. Da. O să, de fapt, chiar două texte, în capitolul 8, în capitolul 9. Da? Și noi deci suntem în capitolul 3, dar e un fel și de a spune, o să înaintăm cu ajutorul lui Dumnezeu, vom ajunge și acolo. Dar mulțumesc pentru cei care mi-ați scris și ieri și azi. Și ați recunoscut că așa este. Timp ce suntem distras, timp ce dormim, dușman are planuri care le execută. Și apoi ne trezim și deja lucrurile sunt deja înaintate. Mulțumesc pentru că voiam să merg mai departe, deși știam că mai aveam multe lucruri de spus, dar am zis, ok, stai prea mult cu Aman. Stai prea mult cu dușmanul. Și știu deja, pentru că vorbesc cu frați și surori, și știu că unii, deja când vorbești prea mult de dușman, devine problematic. E ca și cum zic, nu vorbești prea mult despre el. Dar nu e că vreau să vorbesc prea mult despre el. Este că trebuie să știm planurile lui, altfel suntem victime. Și acum o să-ți arăt chiar în cartea Estera că un lucru la care dușman este foarte bun. Și profilul lui psihologic, psihologia dușmanului, este mereu să aibă grijă, să te împiedice să ai lucruri care te vor ajuta în ziua războiului sau în ziua grea sau într-un moment anume. El dinainte, asta este, el ia lucrurile mult mai înainte și se asigură să n-ai anumite lucruri. Și atâta timp, textul care l-am citit ieri, atât între Filisteni și Israel, și în Israel nu era niciun firar, atâta timp când nu era război, faptul că nu aveau firar, faptul că nu aveau arme și sabie, nu era problematic. Pentru că restul, cursul vieții mergea înainte. Aveau școli, aveau unde să cumpere mâncare, aveau... Deci viața mergea. Nu era chiar așa un deranj că nu aveau firar. Dar când vine război, era un dezavantaj mare, nu aveau arme. Exact la fel astăzi, sunt lucruri care ar fi trebuit să fie în viețile noastre, dar nu sunt, pentru că dușmanul a avut grijă să nu fie. Dar deocamdată nu este deranj că viața merge înainte. Dar vom simți lipsa în ziua cea grea, în ziua războiului. Atunci ne dăm seama că suntem într-un dezavantaj. Ieri vorbeam de faptul că un lucru care cel rău va împiedica să ai e cuvânt. Va trebui să mă întorc la asta probabil mâine. Să merg mai adânc la ce mă refer când vorbesc despre cuvânt. Și să vedem anumite aspecte de cuvântul lui Dumnezeu, nu ca izvorul de apă sau nu ca ploaie care cade și face să crească, dar cuvântul ca și o sabie. Sunt lucruri diferite. Dacă tu îmi dai un pix cu același pix, dacă am intenție să scriu cu el, este un pix. Dar cu același pix, dacă am altă intenție, același pix poate deveni o armă. Același pix cu care scriu poate fi o armă care chiar omoară un om. Dar trebuie să am o anumită mentalitate
Păi aici ai zice mentalitate de criminal. Trebuie să am anumită mentalitate ca să-mi treacă în cap că, stai puțin, cu pixul ăsta nu numai că pot să scriu, dar poate să fie și o armă foarte eficientă. Cu Biblia, cu cuvântul lui Dumnezeu, poți să te zidești, poți să înveți mai mult despre planul lui Dumnezeu foarte bine, dar cu același Biblia poți să tai în bucăți puterile întunericului. Dar la fel cum pentru pix, totul pornește de la mentalitate. La fel și cu Scriptura. Dacă nu ai această mentalitate care integrează și Scriptura ca o sabie, ca o armă, nu o vei folosi ca o armă. Și de fapt cel rău a avut grijă de asta. Adică ți-a lăsat Scriptura, dar a avut grijă să nu ai sabie. Dar asta o să vedem asta probabil mâine sau apoi mâine. Da? Deci poți să ai Scriptura și să nu ai sabie. Poți să spui versete biblice, dar să nu ai sabie. Pentru că totul pornește de mentalitate mai întâi. Că pot să am un pix, dar să nu am o armă. De ce? Pentru că în mintea mea este doar un pix. Nu este o armă. Dar o să ne întoarcem la asta. Revin acum la ce vreau să-ți arăt azi. Dușmanul dinainte vrea mereu să împiedice să nu ai anumite lucruri. Și ce anume? Exact lucrurile care, în caz de conflict, ai putea ține piept, ai putea să te împotrivești și chiar să câștigi. Dușmanul, psihologia dușmanul, este înainte să ajungeți acolo. Deja să-ți ia lucrurile respective. Să împiedice să le ai. Știm că Aman, în strategia lui de a distruge tot poporul, se va folosi de autoritate și de accesul care are l'împărat, ca să se scrie o lege, o declarație, nu știu cum vrei să o numești, care spunea că într-o zi toți iudeii să fie nimiciți în împărație, cum ar spun pe scurt. Ok. Apoi, cu ajutorul lui Dumnezeu, avem ce se întâmplă, lucrurile se răstoarnă, o să ajungem și acolo în detalii, dar merg un pic repede. Și ajungem la punct unde Estera cere ajutorul împăratului. Zicând, poporul meu e condamnat, cum să văd distrugerea poporului meu. De cere ajutorul împăratului. Împăratul are armată, are soldați, are o putere extraordinară în împărația sa. Dar ceea ce este interesant este că împăratul, de exemplu, nu spune, ok, voi trimite armata să păzească pe evrei. Sau voi trimite armata să se lupte împotriva cei care au intenții să nimicească pe evrei. Nu? Nu face asta. E foarte interesant să vezi ajutorul împăratului. E foarte interesant. Și acum o să citesc. Estera 8. Versetul 11. Deci am zis prima dată când sar așa, suntem la capitolul 3, dar citim puțin în capitolul 8 și într-un fel este bine pentru cei care să spună, pe de atâta timp suntem doar în capitolul 3, măcar acum pot să spun, pe uite, mergem și simultan, uite, suntem în 3, dar uite, am citit și din 8, deci împăcam și capră și varză și nu știu ce. Ok, bun. Deci, Estera 8, capitolul 11. Prin aceste scrisori, împăratul dădea voie iudeilor. Bun, mă opresc mai întâi aici. A fost scris deja o lege.
sau un edit sau o proclamare, o hotărâre de guvern, dacă vrei, dar era o hotărâre de rege, înainte. Și ăsta este ceva ce este scris pentru, într-un fel, a ajuta pe evrei, pentru că, pe iudei, pentru că ce era scris în primul n-are cum să fie anulat. Și asta e foarte interesant să vedem implicațiile la asta. Dar în fine, și aici când zice li se dada voi, înseamnă că până în acest moment, când s-a scris prima scrisoare, prima lege, ei nu aveau voie de anumite lucruri. Și acum regele vine și zice, vă dăm voie. Da? Deci, dacă el vine acum zice, vă dăm voie, subînțelegem că până la momentul respectiv, nu aveau voie de anumite lucruri. Cel puțin din cauza prima scrisoare care a fost. Da? Și e foarte interesant lucrurile care le se dădea voie acum, care n-au avut voie înainte. De ce? Pentru că Aman s-a asigurat să nu aibă voie la anumite lucruri. Ce anume? Hai să vedem. Împăratul dădea voie iudeilor în orice cetate ar fi fost să se adune. Wow! Deci n-aveau voie să se adune. Nu aveau. Era ziua unde trebuie să fie nimicit și fiecare trebuie să fie în colțul lui. Nu aveau voie să se adune. Așa nu pot să nu mă gândesc la ce trăim astăzi. Unde nu avem voie să ne adunăm. Bine, acum avem, da? A fost o perioadă. Dar nu știm pentru cât. Dar când vezi o putere care interzice, indiferent de care este motivul, că oamenii să se adune, este un plan de control în spate. Este un plan de a, cum să zic, de a slăbi populația, capacitatea populației sau acestor grup de oameni să reziste. Da? E trist că cei de afară au înțeles mai bine decât noi că suntem mai puternici împreună. E trist că creștini, pentru că poartă diverse denominațiuni, consideră pe ceilalți dușmani. Când Domnul Iisus zice, cine nu este împotriva voastră, este cu voi. Li se dă voie să se adune. Pentru că atunci când suntem împreună, putem să ne încurajăm, putem să ne zidim. Asta l-a fost luat, n-aveau voie. Să se adune și să-și apere viața, să nimicească, să omoare și să piară împreună cu prunci și femeilor pe tot aceia care din fiecare popor și fiecare ținut care ar lua armele să-i lovească și să le pradă averile. Până regele scrie asta, ei n-aveau voie nici să se apere, nici să se adune, nici să omoare pe ceilalți. N-aveau voie. Putea să intervină armata regelui dacă ei calcau poruncile. N-aveau voie. Dar acum li se da voie. De fapt, singurul ajutor al regelui a fost puteți să vă adunați, puteți să vă parați și să omoriți dușmanii voștri. Asta pot să fac pentru voi. A fost de ajuns. Când li s-au redat ceea ce dușmanul a împiedicat, a fost de ajuns. Uite la capitolul 9, vezi? Nu numai că citim 8, dar și capitolul 9. Ce înaintăm? Uite-te la capitolul 9. Cu ce s-au apărat? Va trebui curând să te aminte. Cu ce s-au apărat? Cu banane, cu ciuperci?
cu linguri. Nu. Uite aici. Versetul 5. Ester 9, versetul 5. Iudeii au ucis cu lovituri de sabie pe toți vrăjmașilor. I-au omorât și i-au prăpădit. Ce bine că aveau sabii, nu? Ce bine că au fost armat. Și poate o să spui, dar cum astăzi, de exemplu, cel rău poate să împiedice sau să-mi ia lucrurile care, de fapt, am drept. Simplu. Am multe exemple, dar o să-ți dau unul care de multe ori îl dau, pentru că de prea multe ori îl văd și îl aud. Când ascult lucruri, si crezi lucruri de genul, tot ce ți se întâmplă în viața vine din partea Domnului. Cel rău ți-a luat capacitatea de a rezista și de a te lupta. Când tu crezi așa ceva, dușmanul ți-a luat deja. Pentru că orice ar veni, chiar dacă e greu așa, o să spui, nu, să iau din partea Domnului. Luam totul ca din partea Domnului. Sună spiritual, dar nu este spiritual. Îmi pare rău. Și îți voi dovedi. Hai să citesc Luca 4. Luca 4. Știm că Domnul Iisus știa care era misiunea lui. Știa că trebuia să moară. Dar nu a acceptat orice moarte. Nu a acceptat, știa că trebuia să moară, dar nu a acceptat orice moarte. Când inamicul a vrut să-l omoară, înainte de vreme, a zis nu. Nu a zis, ok, iau din partea Domnului, că oricum trebuie să mor. Nu, a zis nu. Uite în Luca 4, versetul 30. Hai să zic versetul 28. Toți cei din sinagogă, când au auzit aceste lucruri, s-au umplut de mânie și s-au sculat, l-au scos din cetate și l-au dus până în sprincina muntelui pe care era zidită cetatea lor, ca să-l arunce în prăpastie. A vrut să-l omoare. Dar Iisus n-a zis, ok, dacă asta se întâmplă, e voia Domnului, Dumnezeu știe de ce. Ok, aruncați-mă, oricum am venit ca să mor. Nu. Iisus a refuzat. Domnul Iisus s-a împotrivit. Biblia zice, dar Iisus, versetul 30, a trecut în mijlocul lor și a plecat de acolo. Știi ce a folosit ca să treacă în mijlocul lor? Un anumit dar spiritual. O anumită putere. Dar nu a acceptat. Încetează să crezi că tot ce se întâmplă în viața ta, da, Dumnezeu este, cum să zic, atot știutor, știe, dar nu pentru că știe înseamnă că vrea asta sau că vine de la el. Totul trebuie să luăm ca din... Nu. Nu. Nu e adevărat. Nu e adevărat. Zic din nou, nu e adevărat. Când tu crezi așa ceva, cel rău ți-a luat capacitatea de a rezista, de a te împotrivi și chiar să fii biruitor. De ce? Pentru că în mintea ta, dacă tu accepti este din partea lui Dumnezeu, nu ai cum să rezisti sau să te lupți. Sau chiar dacă te lupți, nu vei câștiga pentru că în mintea ta și foarte bine nu ești mai puternic decât Dumnezeu. Deci există tot fel de învățători de genul acesta care paralizează pe creștini, care le iau capacitatea de a se apăra, de a-și apăra viața, de a se lupta. Pentru că cred anumite minciuni, că dar care sunt foarte bine îmbrăcat, sună foarte spiritual. Dar o travă. Nu. Sunt lucruri la care spui nu. Mie de la Dumnezeu mă împotrivesc. Biblia zice, împotriviți-vă diavolului și el va fugi de la voi. Deci există lucruri la care trebuie să ne împotrivim. Nu putem accepta totul. Ok, înseamnă că Dumnezeu a vrut. Înseamnă că Dumnezeu a vrut.
Nu e prea ușor. Sunt lucruri, da, o tare de Dumnezeu, nu neg, dar sunt lucruri care sunt direct planuri ale celui rău. Și faci o mare greșeală să deschizi brațele largi, să le îmbraci și să zici, ok, iau că e din partea lui Dumnezeu. Nu. De aceea ne trebuie deosebirea duhurilor. Să putem ști asta de unde vine. O să mă opresc aici. Avem un dușman care din timp se asigură să nu avem anumite lucruri și se infiltrează chiar și prin învățătură și creează anumite lucruri și nu mai ai nicio sabie, nicio putere, nicio capacitate de a te lupta, de a te apăra. O să termin, vreau să mă rog un minut, dacă vrei poți să te rogi și cu mine. Tată Ceresc, Solomon a cerut înțelepciune și noi cerem înțelepciune în viața de zi cu zi. Să știm ce acceptăm și ce nu. Să știm care sunt lucrurile care ar trebui să le primim ca din mâna ta și care sunt lucrurile care ar trebui să le respingem din toată ființa noastră și să luptăm până câștigăm. Dă-ne această înțelepciune. În numele Lui Iisus. Amin. Que Dieu te bénisse.